E o istorie mai veche în legătură cu mișcarea Misa și cu Vivolarul. De fapt, la origini a stat o acțiune declanșată de securitatea lui Ceaușescu împotriva mișcării yoga. Și ea a continuat cu urmărirea informativă a membrilor mișcării yoga și ulterior a celor din mișcarea Misa, cel puțin au peste 100 de persoane, după câte știu eu, care au făcut obiectul acestei urmăriri informative. Asta este o practică securistă, adică să urmărești un grup de persoane care s-a manifestat pentru o libertate de gândire și pentru o libertate spirituală, într-o manieră culturală, cum a fost meditația transcendentală și mișcarea yoga în general, lucruri preluate de către Misa, și apoi să le facă dosare penale pe infracțiuni de drept comun. Deci asta a fost practică securistă în cârdășie cu organele judiciare și în principal cu cei din parchete. Se pare că acest procedeu era o manieră de a ascunde adevărata intenție a regimului în legătură cu cei care, într-un fel sau altul, sfidau ideologia comunistă, cei care nu se aliniau politicii culturale a regimului de dictatură comunistă, care avea ca scop, după cum știți, crearea omului nou, omul nou fiind un tip pe care nu l-a văzut nimeni până în prezent, dar cel puțin, după câte mi-amintesc eu, trebuia să fie obedient regimului comunist, să asculte de ce spuneau activiștii de partid, să respecte pe cei care reprezentau administrația regimului comunist aici, incluzând și organele judiciare, și poliția, și securitatea, și care, de fapt, era înghițit în acel sistem și omul nu mai avea nicio personalitate, nu avea libertate de gândire, de mișcare. S-a mers până într-acolo încât, dacă vroiai să pleci dintr-o localitate în alta, să se imite ceea ce făceau chinezii, adică să primești un fel de învoire ca să poți să mergi în altă localitate. A fost o persecuție generală a omului în perioada aceea. Se mergea, bineînțeles, până la pedepse, până la incriminări în penal, la măsuri care îți interziceau libertatea de mișcare, de exemplu, cu mașina. Nu puteai să consumi pe lună decât cel mult 30 de litri de benzină și aia pe cartelă. Practic n-aveai cum să mergi de la București până, știu eu, într-o localitate care se afla la peste 300 de kilometri. Într-o lună de zile n-aveai cum să te deplasezi numai cu benzina asta. Și tu erai controlat fiecare localitate, oraș mare, cum intrai, te oprea și te controla la portbagaj, la acte. Eu, de exemplu, trebuia să ajung la Gorj și până la Gorj eram percheziționat de 5 ori. Intram la ieșirea din București odată, la intrarea în Pitești de 2 ori, pe urmă la intrarea în Vâlcea, la Horezu și tot așa. La intrarea în fiecare localitate era un borcan, așa, era recrit, în care stătea un milițian și de acolo te oprea, cerea actele, te controla și toate aceste activități se raportau, bineînțeles, la securitate. Dacă opreai la un hotel, erai raportat la securitate și așa mai departe. Deci era o urmărire totală a cetățeanului. Deci din această sferă de activități face parte și supravegherea celor din meditația transcendentală, celor care agreau cultura yoga, celor care au făcut parte din mișcarea Misa. De fapt, Misa apare în perioada
post-decembristă ca o continuitate, dacă vreți, a acestui gen de represiune securistă împotriva celor care vreau să gândească liber, să se manifeste liber, celor care gândeau o altfel de structură social-politică, dacă vreți. Ea a fost o mișcare și rămâne o mișcare anticomunistă, pentru că nu are nicio legătură mișcarea MISA cu regulile de comportare cerute de regimul comunist. Și probabil că de aceea a și fost ținta acestor persecuții și hărțuiri permanente cu urmăriri informative, cu ascultarea telefoanelor și așa mai departe. Doar că aceste hărțuiri despre care vorbiți se continuă și după 1989, când se presupune că regimul comunist a fost înlăturat. A fost înlăturat regimul comunist, dar nu administrația. Acum e greșită. Teoria asta au aruncat-o tot ei, pentru că după decembrie 1989, administrația comunistă a rămas la putere. Deci în toate structurile de putere, aceiași oameni au continuat să lucreze, să gândească, să se manifeste, la fel ca înainte de 1989 și dușmanii acestora au fost foștii dizidenți politici, fostele mișcări religioase, culturale, mă rog, care au făcut obiectul de supraveghere al securității și înainte de 89. Că ne transmiteți faptul că se menține aceeași mentalitate. Sigur, s-a menținut aceeași mentalitate, s-a menținut același interes de clasă, dacă vreți, al comuniștilor, care au continuat sub o altă formă ce au făcut și înainte de 1989. Conform ceea ce ne spuneți, putem deduce că în dosarele pe care le are domnul Gregoran Toral pe rol sunt instrumentate de aceleași persoane? Da, sigur, e un dosar, dacă vreți, tipic pentru fostul regim comunist, construit în timpul, conceput, dacă vreți, în timpul regimului comunist și continuat, pentru că a existat o instituție foarte politizată, parchetul, mă refer la parchet, cu oameni care erau obedienți securității, care nu au îndrăznit niciodată să refuze lucrările securiștilor, să le analizeze, să gândească ca magistrați, mă refer. Așa, și astfel de dosare și-au făcut loc în instanțe și vedeți cât de greu este în prezent și pentru instanțe ca să scape de asemenea monstruozități, pentru că un asemenea dosar nu poți să spui că este un dosar care face bine noi societăți. E o încărcătură politică în acest dosar, o creație artificială a unor acuzații care nu se regăsesc în probele care au fost administrate în această cauză, motiv pentru care 2 instanțe la rând, am înțeles că au achitat, au dat soluții de achitare. Verificarea modului cum s-au făcut aceste supravegheri prin ascultarea telefoanelor se poate face decât un singur fel, prin administrarea unei expertize audio care să convingă că, într-adevăr, ce se spune acolo în acele înregistrări este real cu ceea ce s-a înregistrat și care au un conținut care pune în pericol securitatea națională. Ori în România nu există posibilitatea unor astfel de expertize audio, pentru că în România nu există cabinete individuale de expertiză criminalistică. În România
expertiza este monopol de stat și expertiza audio o face tot SRI-ul, adică cei care te ascultă, tot ei fac și expertiza. Este un anacronism pe care CEDO l-a sesizat, au și atenționat aceste state care nu au expertul criminalist privat să-l promoveze, pentru că în instanță părțile trebuie să aibă șanse egale și expertiza nu trebuie să fie monopol de stat. Mai ales că România a semnat un tratat în acest sens la Lisabona, ea și-a luat niște angajamente în acest sens, însă întârzie să civilizeze actul de justiție în sensul cerut de CEDO. În ce măsură se regăsesc în cazul Misa Gregorian Vivolaru elementele unei infracțiuni împotriva securității naționale, din moment ce Misa este o mișcare spirituală care presupune practica yoga? Este un caz bizar, dacă vreți, care și unic poate în justiția europeană. Eu nu știu să mai existe asemenea dosare în fostele țări comuniste și nu mai vorbesc în celelalte țări, unde astfel de mișcări nu numai că sunt tolerate, mișcări gen Misa, sunt categoriste ca mișcări culturale care promovează un anumit gen de credință și de spiritualitate și care sunt lăsate în statele democrate și cu libertăți democratice să-și desfășoare activitatea în voie, fără nicio problemă legată de siguranța națională. Nu are ce să caute, zic eu, aici acest element. Nu se justifică cheltuirea unor importante fonduri bănești, unor importante energii din partea unor instituții care au chiar o misiune serioasă, aceea de a apăra siguranța națională, așa să-și consume ei energiile într-o zonă care este dovedit inofensivă și pacifistă.